Bine ați venit la o nouă explorare a informațiilor. V-ați întrebat vreodată ce secrete ar putea ascunde undele astea radio, care, ne înconjoară tot timpul? Dincolo de muzică, de știri, există un colț mai obscur așa și fascinant al spectrului radio. E plin de sunete ciudate. Da, enigmatice. Exact. Ne referim la transmisiile alea, uneori doar secvențe de numere, rostite monoton. Parcă n-au nici expeditor, nici destinatar clar. Aha. Astăzi, deci, ne aventurăm în lumea asta misterioasă a stațiilor de numere. Un subiect foarte interesant, într-adevăr. Pentru discuția de azi, ne bazăm pe niște extrase, dintr-un material numit Stații de numere, misterul frecvențelor radio. Atenție, nu e o analiză completă, e mai mult o colecție de întrebări, de puncte cheie din fragmentele astea. Deci ne uităm la ce ne oferă specific sursa asta? Exact. Misiunea noastră e să dezlușim, pe baza lor informații limitate, dar intrigante, ce sunt stațiile astea, cum funcționează, de ce apar pe frecvențe aparent banale, cum ar fi AM, Da, AM-ul e un detaliu interesant. și de ce continuă să fascineze. Practic, încercăm să extragem esența misterului, așa cum o prezintă materialul ăsta. Perfect. Să începem. Bun. Păi să începem cu baza. Materialul nostru pune direct întrebarea: ce sunt stațiile de numere? Pornind de aici, cum am putea defini fenomenul ăsta pentru cineva care poate aude prima oară de el? Strict pe baza a ce avem în față. Păi, în esență, conform informațiilor pe care le avem, stațiile de numere sunt fix ce le spune numele. Adică, transmisii radio, Ok. adesea pe unde scurte, dar nu numai, care difuzează liste sau secvențe de numere. Asta e tot ce auzi, practic. Doar numere? În principiu, da. Caracteristica lor definitorie e lipsa asta aparentă de context sau de explicație. Ascultătorul obișnuit aude cifre, uneori, poate precedate de un semnal specific, o melodie scurtă, o frază repetată, rostite de obicei de o voce monotonă, adesea sintetică, generată de computer, iar titlul materialului nostru, Misterul frecvențelor radio, sublinează perfect aura asta de enigmă. Deci clar nu e vorba de erori de transmisie sau interferențe. E ceva intenționat, structurat, dar cumva de neînțeles la prima vedere. Exact. Și ce anume le face atât de misterioase? De ce persistă ideea asta că ar fi legate de ceva secret? Spionaj, poate? Păi, misterul vine fix din structura asta intenționată, dar opacă. Numerele par aleatorii, știi? Însă formatul în sine sugerează un mesaj codificat. E important de zis, extrasele noastre nu spun clar care e scopul și ne limităm la ce zic ele. Dar însăși natura fenomenului alimentează speculația cea mai comună, că ar fi o metodă de comunicare, unidirecțională. Pentru agenți secreți, spioni, poate grupări militare. Comunicare unidirecțională, adică doar de la centru spre agent. Exact. Ideea e că destinatarul, care poate fi oriunde în lume cu un simplu radio, are cheia. Cheia necesară să decodeze secvența de numere într-un mesaj inteligibil. E un fel de comunicare ascunsă la vedere. Ascunsă la vedere. Interesant concept. Oricine aude, dar numai cine trebuie înțelege. Corect. Oricine poate recepționa, dar fără cheie e doar zgomot, doar niște numere fără sens. Asta sună desprins din filmele alea cu spioni din Războiul Rece, serios. Dar ideea că ar putea fi încă relevantă azi e, da, intrigantă. Absolut. Și ce e cu adevărat fascinant și un punct subtil pe care îl sugerează chiar discuția noastră actuală e persistența fenomenului. Adică faptul că încă există? Da. Într-o era a comunicațiilor digitale supercriptate, a sateliților, a internetului, faptul că metodele astea arhaice, să le zicem, par să fie încă în uz. Spune multe. Despre ce? Despre limitele tehnologiei noi. Poate. Sau poate despre avantajele neașteptate ale simplității. Dar, da, o să revenim la asta. În regulă. Hai să aprofundăm puțin cum se manifestă, concret. Documentul nostru întreabă specific cum se manifestă, pe ce frecvențe, inclusiv pe AM, deci, dincolo de numere,
Ce știm despre mediul lor de operare? Mențiunea asta cu AM pare chiar interesantă. Exact. Manifestarea tipică e, cum ziceam, difuzarea numerelor, adesea în grupuri de câte 4 sau 5 cifre, vocea, uneori e feminină, alteori masculină sau computerizată. Poate vorbi în diverse limbi, engleză, germană, rusă, deși sursa noastră nu detaliază asta, e contextul general. Ok. Dar detaliul cheie subliniat aici e mediul, diverse frecvențe radio și mențiunea explicită pentru AM, amplitudine modulată. Și de ce e relevantă menționarea AM? Majoritatea, cred, asociază AM cu posturile alea vechi de radio, locale, nu cu operațiuni secrete globale. Pare o tehnologie depășită, cumva. Aici intervine paradoxul și, probabil, o logică strategică în spate. AM și, în general, undele scurte, unde operează multe stații de-astea, deși nu exclusiv, au niște proprietăți foarte utile pentru comunicări discrete la scară largă. Cum ar fi? Păi, în primul rând, propagarea. Undele scurte, în special, călătoresc pe distanțe uriașe. Se reflectă în ionosferă. Asta permite acoperire intercontinentală cu un echipament relativ simplu. Și ieftin. Un radio portabil normal, Deci nu depinzi de infrastructura de internet. exact, care poate fi monitorizată, întreruptă. Nu depinzi nici de sateliți care sunt scumpi și, teoretic, pot fi urmăriți sau blocați. Înțeleg. Deci, accesibilitatea și raza mare de acțiune sunt avantaje clare. Dar Da, securitatea. O transmisie AM o poate prinde oricine cu un radio. Cum rămâne cu secretul mesajului? aici intră în joc partea de codificare. Transmisia în sine, da, e publică, dar conținutul e protejat. Printr-o metodă de criptare foarte, foarte robustă. Cel mai probabil, un sistem de tip one-time pad. Carnet de unică folosință? Carnet de unică folosință? Sună vechi, dar eficient. Și destinatarul au o cheie identică, aleatorie, la fel de lungă ca mesajul. Și o folosesc o singură dată. O singură dată, pentru a cripta la emisiune și a decripta la recepție, apoi e distrusă. Fără cheia aia, secvența de numere pe care o interceptezi e lipsită de sens. E doar zgomot statistic. Deci, publicitatea transmisiei nu afectează secretul conținutului, pentru cine nu are cheia. Aha. Deci carnetul ăla de unică folosință e piesa de rezistență pentru securitate, nu neapărat tehnologia de transmisie în sine. Asta explică multe. Corect. Dar menționarea asta explicită a AM, în loc de unde scurte în general, e doar un exemplu sau are vreo semnificație anume? E posibil să fie doar un exemplu de bandă accesibilă, unde pot fi găsite, ca să sublinieze că nu sunt limitate doar la frecvențe din astea exotice. Pe de altă parte, AM, adică undele medii, uneori lungi, are o acoperire regională bună, mai ales noaptea. Deci, poate pentru distanțe mai mici. Da, poate fi relevantă pentru comunicări pe distanțe mai mici decât cele intercontinentale, care merg mai bine pe unde scurte. Sau, poate, mențiunea specifică vrea să sublinieze exact contrastul ăsta. Folosești cea mai banală, cea mai veche tehnologie radio pentru scopuri potențial foarte sofisticate. Paradoxal, într-adevăr. Exact. Simplitatea și robustețea AM, sau a undelor scurte, sunt avantaje. Sunt mai greu de bruiat complet pe o arie largă. Și, deși poți detecta ușor o transmisie, să localizezi precis sursa, mai ales dacă e mobilă sau emite rar, îți trebuie echipamente speciale, de radiogoniometrie. Nu le are oricine la îndemână. Înțeleg, deci tehnologia asta învechită nu e neapărat o slăbiciune. Ar putea fi chiar o alegere strategică, deliberată, bazată pe robustețe, rază de acțiune și dificultatea de a fi contracarată sau urmărită până la sursă. E o perspectivă interesantă. Da, schimbă puțin optica. Acum, materialul nostru aduce în discuție un aspect și mai specific, citez, inclusiv în Germania, care sunt cele mai rare. Ce ne sugerează întrebarea asta despre diversitatea fenomenului? Că nu sunt toate la fel. Formularea asta e foarte, foarte interesantă, pentru că introduce două concepte, specificitatea geografică, Germania, și ideea de raritate. Sugerează clar că stațiile de numere nu sunt un fenomen monolitic, uniform la nivel global. Deci există diferențe. Se pare că da, diferențe notabile, și unele sunt considerate mai rare decât altele.
Faptul că se pune accentul pe Germania poate avea multiple explicații, deși sursa nu ni le dă explicit. Ce ar putea însemna rar aici? O stație care emite foarte rar? Sau e ceva mai mult? Exact. Raritatea poate fi interpretată în mai multe feluri. Cel mai evident e frecvența redusă a transmisiilor. O stație rară poate emite doar o dată la câteva luni sau în condiții foarte specifice și e greu să o prinzi în direct. Ok, asta e logic. Altceva. Dar raritatea ar putea viza și alte aspecte. 1. Complexitatea semnalului. Poate folosește un format neobișnuit, modulații ciudate, metode de codificare deosebit de complexe, care o fac greu de analizat chiar și de radioamatorii AI experimentați, diexii care le vânează. 2. 2. Originea sau destinația. Poate e o stație operată de o agenție mai mică, mai discretă, sau poate vizează un număr foarte mic de receptori. 3. Dificultatea recepției. Semnalul poate fi foarte slab, direcționat specific sau pe frecvențe care cer echipament specializat. Asta o face rară în sensul de greu accesibilă pentru ascultătorul obișnuit sau chiar pentru entuziaști. Și de ce interesul ăsta specific pentru Germania? Pare un detaliu cam punctual. Păi, interesul pentru Germania, menționat în document, e probabil legat de istoria ei. Germania a fost un punct fierbinte în războiul rece, un loc unde spionajul est-vest era intens. Da, corect. Berlinul divizat. Exact. Multe stații de numere istorice au fost asociate cu operațiuni din perioada aia și din zona aia geografică. Și RFG, și RDG. E posibil ca unele dintre cele mai cunoscute sau mai enigmatice stații să fie avut legături cu Germania. Sau interesul ar putea fi actual. Poate Germania e încă un nod important pentru astfel de comunicații. Sau poate entuziaștii germani sunt deosebit de activi în monitorizarea și catalogarea lor, inclusiv a celor mai evazive, cele rare. Deci, fără mai mult context din sursă, rămâne la nivel de speculație de ce tocmai Germania. Exact. Dar ne arată ceva important. Anume, Că fenomenul e nuanțat. Deci dacă punem cap la cap informațiile astea, imaginea devine mai complexă. Nu vorbim de o singură entitate globală care transmite numere, ci probabil de o multitudine de operațiuni, posibil independente, cu caracteristici diferite, frecvențe proprii, programe de emisie variate și poate niveluri diferite de raritate sau discreție. exact. Detaliul ăsta despre Germania și raritate, chiar dacă e doar o întrebare, în extrasul nostru e crucial. Ne ajută să înțelegem că fenomenul e divers și posibil fragmentat. Ridică întrebări importante despre motivele variațiilor astea. Sunt dictate de nevoi operaționale diferite? Sau de tehnologie, bugete. Posibil. Sau poate sunt pur și simplu măsuri de precauție, adaptate la contextul specific în care operează fiecare stație. Interesul ăsta pentru cele mai rare poate indica o fascinație pentru cele mai secrete, mai greu de înțeles aspecte ale universului ăstuia de comunicații ascunse. Bun, am explorat definiția, manifestarea, paradoxul, conceptul de raritate. Hai să sintetizăm ce am aflat, strict pe baza informațiilor din extrase. Deci, ce înseamnă toate astea? Care ar fi punctele cheie de reținut? Păi, recapitulând esențialul din ce am discutat, 1. Stațiile de numere sunt transmisii radio-enigmatice caracterizate prin difuzarea de secvențe numerice, aparent fără sens pentru cine nu are cheia. Misterul e elementul lor definitoriu. 2. 2. Natura lor sugerează puternic comunicare codificată, probabil pentru scopuri clandestine, spionaj, operațiuni militare, folosind cel mai probabil metode criptografice robuste, gen carnet de unică folosință, ca să asigure secretul mesajului chiar dacă transmisia e publică. 3. 3. Se manifestă pe diverse frecvențe radio. Și documentul nostru subliniază că pot fi găsite inclusiv pe banda AM. O tehnologie veche, dar cu avantaje specifice. Rază de acțiune, robustețe, independență de infrastructura digitală. Și 4.
4. Fenomenul nu e uniform. Există variații semnificative. Conceptul de raritate, exemplificat prin interesul pentru stațiile din Germania, indică diversitatea operațiunilor și particularitățile regionale sau tehnice. Și, în ciuda progresului tehnologic uriaș, stațiile astea par să persiste. Asta rămâne, cred, cel mai frapant aspect. Într-adevăr. Paradoxul central pe care îl putem extrage din discuția asta bazată pe fragmente e tocmai supraviețuirea asta, a unei metode aparent anacronice într-o lume hiperdigitalizată. De ce? Folosirea undelor radio clasice, inclusiv AM, pentru comunicații presupus sensibile, sugerează că, pentru anumite aplicații, atributele astea vechi, simplitate, robustețe, acoperire globală sau regională cu mijloace simple, dificultatea de a fi complet blocate sau atribuite clar unei surse pot fi considerate superioare complexității, dar și vulnerabilităților potențiale ale sistemelor digitale moderne. Poate că, în lumea comunicațiilor secrete, uneori, less is more, mai puțin înseamnă mai mult. E o concluzie care, da, lasă loc de gândit. Chiar dacă nu avem toate răspunsurile și probabil ăsta e și farmecul subiectului, am reușit să conturăm mai clar ce ne spun extrasele astea despre misterul stațiilor de numere, vocile astea fantomatice din eter. Continuă să ne amintească că, sub suprafața lumii noastre conectate digital, mai există straturi de comunicare ascunse, care funcționează după reguli proprii. Și exact aici aș lăsa ascultătorii cu un gând final. O provocare pentru reflexie, inspirată direct de ce am discutat. Dacă admitem, pe baza sugestiilor din material, că stațiile astea persistă și folosesc tehnologii ca AM sau undele scurte, într-o eră digitală avansată, ce ne învață asta despre adevărata natura a comunicațiilor sigure și secrete? De ce ar alege cineva robustețea dovedită a radioului în locul criptării digitale de ultimă generație? Reflectă oare limitele tehnologiei noi sau ne dezvăluie o înțelegere mai profundă a riscurilor și beneficiilor în lumea operațiunilor discrete? O lume unde poate, simplitatea și capacitatea de a opera sub radarul digital sunt încă virtuți, neprețuite. Ce spune supraviețuirea lor despre nevoile pe care tehnologia modernă poate nu le satisface?